Salut! Am revenit! Mulțumesc tuturor celor care transmit mesaje acestui canal, dar și celor care ne urechează în termenii bunului simț. Sunt Vasile Dumitriu, sunt antreprenor, nu mă plătește nimeni pentru a spune ceea ce gândesc, chiar dacă uneori citesc de pe un prompter. Sunt ideile mele și nu am timp să învăț zilnic poezii de 5-10 minute. De fapt, am foarte puțin timp la dispoziție pentru că businessul îmi ia aproape tot timpul. Ceea ce fac pe acest canal, pe canalul Animatura, o fac din plăcere și încerc să vă prezint doar informațiile verificate și pe cele din surse sigure. Câteodată mai greșesc și îmi cer scuze pentru asta. Cu toate acestea, le spun putineilor, pentru care sunt un lăcustar, că nu sunt plătit de globaliști sau de oculta mondială. Încerc să răspund tuturor mesajelor și încerc să mențin acest canal deschis dezbaterilor pentru toată lumea, nu și pentru cei care au drept argumente amenințările sau jignirile. Pe aceea îi voi scoate întotdeauna din priză. Este canalul meu și mesajele extremiste și intolerante nu au loc. Voi prezenta în continuare, în limita timpului disponibil, informațiile pe care le consider a fi importante pentru noi și pentru societatea noastră. Aștept sugestiile voastre pentru că Animatura n-ar exista fără voi. Vreau să creăm o comunitate deschisă dezbaterilor pe marginea subiectelor fierbinți care ne afectează viața. Vă mulțumesc pentru susținere, vă bucurați de toată aprecierea mea. Potrivit staffului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului, unde găsiți pierderile actualizate pentru ziua de 6 iunie 2023. Oficialii ruși și ucraineni semnalează începutul contraofensivei ucrainene, iar Institutul pentru Studiul Războiului nu oferă nicio evaluare a acestor semnale în acest moment. Ministerul rus al apărării a susținut pe 5 iunie că forțele ucrainene au condus o ofensivă la scară largă în 5 sectoare ale frontului din sud-vestul regiunii Donetsk pe 4 iunie. Ministerul rus al apărării a susținut că forțele ruse au respins toate atacurile ucrainene și l-au desemnat pe șeful statului major al armatei ruse, generalul Valeri Gerasimov, să supravegheze prima linie a frontului de sud-vest Donetsk. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a remarcat pe 5 iunie că forțele ucrainene se transferă la acțiuni ofensive în unele zone nespecificate ale frontului. Maliar a adăugat că sursele rusești răspândesc în mod activ informații despre contraofensiva ucraineană pentru a abate atenția de la pierderile rusești în direcția Bahmut. Afirmațiile ministrului apărării al Rusiei, conform cărora forțele ruse au respins imediat contraofensivele ucrainene, sunt în concordanță cu afirmațiile false anterioare ale Rusiei făcute în timpul contraofensivei. Forțele ucrainene obțin probabil câștiguri limitate în ciuda negărilor Rusiei. Institutul pentru Studiul Războiului a observat o creștere a activităților de luptă în diferite sectoare ale frontului, dar nu va specula cu privire la intenția, greutatea sau concentrarea operațiunilor de contraofensivă ucraineană. O operațiune de contraofensivă de succes poate dura zile, săptămâni sau chiar luni, înainte ca rezultatul ei să devină pe deplin clar, timp în care sursele rusești pot pretinde în mod fals că au învins-o. Forțele ucrainene au făcut avansuri limitate la nord și sud-vest de Bahmut pe 5 iunie. Maliar a raportat că forțele ucrainene desfășoară operațiuni ofensive pe frontul de est în zona Bahmut și au avansat 200 până la 1600 de metri în direcția Orihovo-Vasilivka, 11 km nord-vest de Bahmut, și 100 până la 700 de metri lângă Ivanivske, 6 km vest de Bahmut, Klishchivka, 7 km sud-vest de Bahmut. Corpul de voluntari ruși pro-ucrainean RDK a susținut că continuă să opereze într-o așezare de graniță rusă din regiunea Belgorod începând cu 5 iunie. Imaginile geolocalizate publicate pe 5 iunie arată personalul RDK care operează într-o așezare mică. Așezare la aproximativ 3 km de granița Harkiv-Belgorod. Legiunea Libertatea Rusiei, LSR, care a efectuat un raid în regiunea Belgorod împreună cu RDK, a publicat imagini care arată că forțele LSR lovesc tancuri și vehicule blindate rusești în apropierea punctului de control Shebekino. Șeful Republicii Cecene,
Ramzan Kadyrov a susținut că forțele cecene sunt gata să se apere împotriva raidurilor din regiunea Belgorod, probabil pentru a-și ține forțele în afara luptei în Ucraina. Kadyrov a susținut pe 5 iunie că are 70.000 de militari ceceni care servesc în formațiuni nespecificate din armata rusă, care ar putea apăra împotriva raidurilor în regiunea Belgorod datorită antrenamentului lor extins împotriva terorismului. Kadyrov a declarat în special că comandantul șef rus, ceea ce implică președintele rus Vladimir Putin, știe mai bine și a vrut să amintească tuturor că unitățile cecene ar fi putut avea de-a face cu teroriștii care au invadat regiunea Belgorod. Sugestia lui Kadyrov că forțele cecene să opereze în regiunea Belgorod urmează ordinului lui Putin de a desfășura unități cecene în zonele de-a lungul liniei frontului Donetsk pe 31 mai. Schimbarea retorică a lui Kadyrov spre a sugera că forțele cecene se implică în regiunea Belgorod poate sugera dorința de a-și păstra forțele la angajarea în luptă în sectoare mai puțin provocatoare ale frontului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 5 iunie. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.